Salutare, bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca The Shortest Answer Wins. Avem aici, este ca un, adică, da, cea mai, bine, nu știu cum să zic așa, dar știți voi despre ce vorbesc. Ok, avem reward, stai, eu mai, dar cred că m-am mai jucat jocul ăsta. Play with friends, să dau invite la prietenii mei. Avem 1103 de bani. Green screen. Cum? De ce? Am cumpărat ceva măcar. Join group, code, equipped, code. Avem 1000. Care să cumpărăm? Haideți albastru ăsta, așa de început. Sper că l-am echipat. Da, nu uitați de like și să vă abonați. Să facem și noi acolo măcar 660 de abonați acolo până luna următoare și să facem și vreo 5 like-uri. Ar merge. Ok, noi așteptăm acum să se termine meciul. This cheat does nothing. Ce e asta? Merge să facem ceva. Ok, ne întoarcem când putem să ne jucăm. Ok, a apărut aici Money Rain, care înseamnă ploaie cu bani. Primesc bani! Bine. Hai să vedem. Da, n-am apucat să luăm atât de mult. Hai că am dat pe Robux, dar n-am eu Bobux. Ok, shortest answer wins. Așa se numește și jocul. Oricum o să-l aveți. O să scriu la titlu. Name an animal that moves slowly. Koala. Stai, chiar a mers. Nu mai știu cum se numea în engleză leneșul. Ok. Preparing. Name a social media platform. YouTube. Bine. Dați și voi un like pe YouTube, vă rog eu din suflet. Ok. Fata e cel mai jos, văd. Da. Nu a scris niciun cuvânt până acum. Name a piece of clothing. Nu. Bine. Hai că suntem bine. Nu am greșit în niciun cuvânt. Avem și 720 de lei. O să zic lei pentru că așa sunt obișnuit. Muzică. Name a fruit. Nu o să pun pentru că e poate cu copyright. Și s-ar putea să pun eu una. Name of fruit. Am pus apple. Bro, dar fata asta nu știe nimica. Name a body part on your face. Nose. Ok. Ne cam apropiem de Elicia. O să ne taie pălăria. Mamă, ce mult a crescut-o. Name a animal that can be found on a farm. Cow. Ok. Skilled. Rank skilled 4. Ok. Cred că fata asta va muri prima. Și va câștiga. Name an ice cream flavor. Flavor e aromă. Nu. Oreo. What? Vanilla. De ce nu merge Oreo?
Mam. It's something that you can draw with. No. Pen. Bens. Eu uite cum dansează. Eu uite. Dar sunt înconjurat de fete, bă. Fata aia a murit. Un rip în comentarii pentru ea. Name a game console. Minecraft. Nu merge... What? Asta nu știu. Nu m-am jucat aproape niciodată pe consolă. Ce aproape sunt. Name a gardening tool. Da. Am murit, din păcate n-am câștigat. Un rip pentru un rip în comentarii, vă rog eu frumos. What the fuck? Ce e ăsta? Deci dacă nu dați like și vă abonați, vine ăsta la 3 dimineața și vă vânează, nu știu, vă face tot ce vreți voi acolo. Mamă, cineva a murit. Money Rain. Yeah. Trebuie cu fața aici. What would you like to find in a school bag? Pen. Yeah. Pot să cumpăr ceva. Și cum cumpăr? De uite, am făcut-o mov. Name guide. Ok. Hai să cumpărăm ceva. Items grey. Name a thing that you can sit on. Chair. Eu uite cum dansez, bă. Dansez pentru like-uri. Camping trip. Water. Bine. Expert 5, ok. Dansez pentru like-uri, bă. Mamă, ce-a urcat-o pe fata asta. Uite. Ice. What usually called? Ce este frig, cred, nu? În fine, nu sunt așa de mult cu engleza, așa că mă mai corectați voi în comentarii acolo. Bă, îmi place mult cum dansez, uitați-vă acolo. Fanta. Name a green fruit. Apple este orice culoare, până și albastru. Glumeam, nu este albastru, poate fi roșu, galben și verde. Name a type of nut. Sunt prea deștept. Okay, preparing next question. Ce avem? Name a vegetable. Banana. Nu banana.
potato. Oh, n-am scris. Ok. Da, o să pierd și meciul ăsta, cred. Name a thing that can be found in a cave. Stau. Okay, preparing next question. Name a superhero. Batman. Deci dacă mai fac o săritură. Da. Am rămas cu... Da, o să câștige ea. That farmer use. Shovel. Da, stai. Poate se duce ea prima, e mai lung și... Da, nu, n-a mers ce-am vrut. Money Rain. Da, cam atât a fost și pe episodul de azi. Ne vedem în episodul următor. Pa, pa, nu uitați de like și să vă abonați, vă rog eu. Pa!